Sfat de însurătoare. După jocul de fotbal cu veșinii ei de la geal, la Bert, la Buchin în sat, toți copiii s-au adunat să bea bere de la gheață, fiindcă n-astă dimineață a fost prima oară în an când bătură pe prisian. Și stând ei la vorbă bună, unul începe ca să spună: mă băieți, într-un an, doi, cred că am să mă scăp de voi, că mă însor cu o nemțoane, dălea dăle bogătoane, că s-a avuce și frumoasă și să faci orice ce lasă. Eu mă însor cu o înguroane, tot frumoasă și băloane, că fac ăștia o mâncare fără de asemănare, îi răspunse alt băiat, unul mic și îngesat. Amândoi vis prostolani, umblați unul după bani și ălalalt după mâncare, dar vă zic la fiecare, eu îmi iau o spanioală, dar de umbl aproape goală, sub țâre și negrișoasă și în dragoste focoasă, spuse unul mai bălan cu privirile în tăvan. Dar și ne credeți că era într-un colț și asculta. Era tocmai uicanielul, care cum îi știm noi felul, să băgăm vorbă de grabă, uici așa, fără o treabă. N-am nimic, mă băieți, dar văd că habar n-aveți cu cine să vă însurați. Iată șes și ascultați, că vă învăț eu cum e bine, ascultați numai la mine. Primii 10 ani de vrei, poți de-n dragoste să iei. Poți să-ți iei o spanioală, da de umbl aproape goală, sub țâre și negrișoasă și în dragoste focoasă, că-ți facă ăștia o lucrare cum nu salcelii sub soare. Când de ea ce-ai săturat, fără o vorbă ai divorțat și îți iei o unguroane, sănătoasă și băloane, și strivoia cu ce drag, ce gângești la stomac, că fac ăștia o mâncare fără de asemănare. După mai vă 10 ani, îți iei alta, da cu bani, o nemțoane, cum ați zis, care să nu-ți zică pâs, că-ți facă ăștia tot ce vrei dacă știi cum să le iei. Și bogată, și frumoasă, și să șcepă lângă casă. Și în sfârșit, cum îi mai bine, când ajungi așa ca mine, și bătrân, și plin de toane, o lași dracu de nemțoane, și ascultați așa și a voi, ei o babă de la noi, o româncă ți-o rămas, că fac ăștia un părăstas,